Bună, Ela! Bună! Mulțumim că ne-ai primit în casa ta. Bine ați venit la mine! Vreau să te rog să ne povestești puțin despre, în primul rând, despre contextul tău de acum 2 ani de fix zile. 2 ani de zile. Și pe 16 octombrie, adică mâine, nu? Mâine facem 2 ani de când ne-am mutat în casa cea nouă. Exact, fix 2 ani de zile, ce coincidență. Spune-te rog puțin atunci ce căutai tu și ce aveai nevoie și de ce ai venit la noi, la Vailand. Aveam nevoie de o centrală pentru a face încălzirea acestei case și știam de la niște prieteni care mai lucraseră cu Vailand că este un brand foarte ok, fiabil, în care au încredere. Și atunci am venit și noi cu inima deschisă. Nu știam exact ce vrem, cum vrem, însă aici mi se pare că a fost, știi, clicul acela foarte important pe care îl primești într-un loc în care mergi. Eu nu știu ce nevoie am, dar vii tu și mă sfătuiești și mă ajuți. Și atunci au venit cei de la Vailand, au văzut casa, au văzut care este necesarul acestei case și ne-au recomandat o centrală potrivită pentru nevoile noastre. Așa am ajuns la ei, având nevoie de o încălzire, practic, pentru casă. Și cum ți s-a părut tot procesul ăsta de consiliere, mai ales că nu știai care sunt nevoile, de fapt? Nu știam care sunt nevoile, așa că atunci, în momentul în care a venit practic cineva de la ei, a mers totul foarte repede. În câteva zile știu că, dacă mi-aduc eu bine aminte, știu că a fost făcută programarea, a venit, ne-a și zis de la fața locului, aveți nevoie de centrala XYZ, nu mă întreba, pentru că nu știu foarte multe detalii tehnice aici, și aceea a fost și centrala pe care am achiziționat-o ulterior. Care a fost diferența, mai ales în primele luni de utilizare, comparativ cu ce aveai înainte? Înainte stăteam într-o casă puțin mai veche, refăcută, recondiționată acum 20 și ceva de ani. Am avut și acolo o centrală destul de mare, de greoaie, care consuma mult factura la gaze, era destul de măricică. Și iar încă un lucru care știu, pe care l-am punctat atunci când ne-am mutat aici, am spus: măi, vrem să avem și noi toți, pentru că suntem mulți în casă, să avem toți apă caldă, pentru că la un moment dat, dacă făceau 3 persoane baie în casa cealaltă, al 4-lea nu mai avea apă caldă. Și atunci, ținând cont de aceste nevoi ale noastre, am avut și un boiler cu o capacitate mai mare pentru nevoile unei familii numeroase. Deci totul a fost foarte ușor și am avut încredere în experiența lor și în ceea ce ne-au recomandat. Și uite, după 2 ani de zile pot să spun că nu am avut nicio problemă. Avem cu toții apă caldă, avem căldură. Este un proces foarte ușor în momentul în care ai un om care se pricepe lângă tine și ții cont de sfaturile lui. Pe parcursul acestor 2 ani, dacă au fost dificultăți sau s-au întâmplat diverse erori, cum le-ai gestionat? Nu am avut, mulțumire Dumnezeu să nu combim acum, nicio eroare în acești 2 ani de zile. Știu că soțul meu a avut la un moment dat niște întrebări, a pus mâna pe telefon, a sunat la service, băieții au răspuns imediat, l-au direcționat și totul s-a rezolvat foarte ușor. Și cred că aș merge, știi, pe ideea de no news, good news aici, știi? Dacă nu sun, dacă nu ai nevoie de service, înseamnă că totul funcționează perfect, ceea ce ne și dorim. Așa nu pot să spun, știi, foarte multe detalii, pentru că, efectiv, fără să fie cuvinte mari, totul funcționează extraordinar de ușor. Apeși pe un buton, a pornit centrala, fiecare cameră are un termostat și ne ajustăm în funcție de preferințe temperatura pe care o dorim în cameră. Se simte foarte bine, nu simțim că ne e cald, nu simțim că ne e frig, pentru că avem această posibilitate de a alege. Și cred că unde se simte foarte bine, se simte la factură. În momentul în care vine factura, știi, să fie acolo cât mai mică. Faptul că nu te gândești la acest echipament deja spune foarte multe. Nu ai un stres, nu trebuie să te duci, stai, pornește-o, oprește-o, setează-o. Țin minte că la cealaltă chiar aveam mai multe butoane care trebuiau accesate. Era un proces, ok, nu zilnic neapărat, dar periodic. Aici nu e.
știe ce trebuie să facă, este setată astfel încât să ofere tot confortul necesar. Cred că faptul că acum renovăm cealaltă casă în care am stat și vom alege încă o centrală Vaillant spune multe. Dar și pentru asta, normal, o să ajung la voi la sediu, pentru că avem nevoie de consultanță și de sfatul specialistului.